Salut, sunt Marian de la mrm.net și acesta este primul tutorial de C++ din seria de tutoriale pe care le voi realiza. Bun, în acest tutorial vom vorbi despre două tipuri de variabile, despre double și int, sau date în virgulă mobilă, respectiv date de tip întreg, despre cum putem să afișăm pe ecran date, cum putem să stocăm datele introduse de utilizator, și vom vedea și cum putem să facem mai lizibil codul nostru. Bun, pentru început punem include iostream, care permite afișarea textului în consolă, using namespace std pentru standardele C++. Tot programul C++ va fi inclus în această funcție, funcția principală a programelor C++, și ne va returna valoarea 0. Vom discuta într-un tutorial viitor și despre această instrucțiune. Bun. Pentru a declara o variabilă, să zicem de tipul double, specificăm tipul variabilei și numele acestuia. Cam aceasta este declararea unei variabile tipul double. Dacă dorim să prestabilim o valoare, egal 2.2, să zicem. Pe urmă, o variabilă de tip întreg, int b egal 10. Bun. Mai declarăm o variabilă de tip întreg c, în care vom stoca date introduse de utilizator. Bun, pentru afișare facem cout a virgulă b prin această instrucțiune end line mutăm cursorul cu o linie mai jos, din nou cout, introduceți un număr și apăsați Enter. Acum, valoarea pe care o va introduce utilizatorul o vom stoca în variabila c, pe care o vom afișa ulterior. Bun. Rulăm programul. Am văzut aici 2.2, valoarea variabilei de tipul double a, virgulă 10, valoarea variabilei b de tip întreg, după care ne cere introduceți un număr și apăsați Enter. Să zicem 20, ne-a afișat 20. E chiar cel mai inteligent program în C++ pe care l-ați văzut, însă explică modul logic în care funcționează variabilele în C++, atât afișarea unor valori prestabilite, cât și stocarea și afișarea ulterioară a unei valori introduse de utilizator. Valoarea. Aici, pentru a fi mai frumos puțin programul, vom spune exact ce reprezintă a doua valoare returnată. Valoarea introdusă este C. Ok. Valoarea returnată. Pentru a pune spațiu, pur și simplu lăsăm o căsuță goală între două ghilimele. Bun. Deci, am învățat cum se declară o variabilă, prima dată tipul, denumirea variabilei. Opțional se poate în această declarație să stocăm și valoarea.
Cum afișăm două variabile? Creăm codul puțin mai lizibil prin mutarea cursorului pe următoarea linie. Cerem utilizatorului să introducă o valoare, o stocăm într-o variabilă, după care o afișăm. Cam atât pentru astăzi. În data viitoare.